Concursul interjudețean de matematică Teodor Topan se desfășoară la Șimleu începând din anul școlar 2006-2007 și se bucură de un real succes. Domnul profesor Topan a fost unul dintre oamenii dragi nouă, un profesor foarte bun de matematică și datorită faptului că s-a dus poate prea devreme dintre noi, ne-am gândit să organizăm un concurs interjudețean. Sigur, în primele etape n-am avut atâția concurenți, dar de la an la an lucrurile au crescut și ne bucurăm că în acest an am avut foarte, foarte mulți elevi participanți și ne bucurăm că în acest an concursul a fost foarte valoros. Anul acesta s-au înscris în concurs aproximativ 290 de elevi din județul Sălaj și din județele învecinate. Concursul s-a desfășurat vineri și sâmbătă la Școala Gimnazială Silvania din Șimleu Silvaniei. Elevii înscriși în concurs provin de la școli gimnaziale, licee și colegii din Zalău, Șimleu Silvaniei, Jibou, Baia Mare, Satu Mare, Sighetu Marmației, Oradea, Marghita, Bistrița, Dej, Cluj-Napoca, Râmnicu, Vâlcea și chiar de la Chișinău. La proba scrisă, fiecare clasă a avut de rezolvat 4 exerciții, atât de matematică cât și de logică. Și în acest an, elevii sălăjeni au demonstrat că sunt buni la matematică. În Sălaj au ajuns 4 mențiuni, 3 la Șimleu și una la Zălău, dar și un loc întâi pentru un elev de clasa 12-a din Zălău. Tot mențiune se acordă elevei Moisi Teofana Ionera, din clasa 9-a de la Colegiul Național Sfântului Șimleu Sipanii. Mențiune se duce la Narcisa Teodora Sârca, Colegiul Național Simeon Bănuțiu și Neu-Sipane. Premiul întâi elevului Buboi Andrei Dan, de la Colegiul Național Silvania Zalău. Nu e mai întotdeauna cu ea. Prima mențiune merge la Zalău, la Colegiul Național Silvania, elevului Hodi Mircea. A doua mențiune rămâne în Șimleu, la Colegiul Național Simeon Bărnuțiu, elevul Oros Dionis Alexandru. Cele mai multe premii au fost adjudecate de elevii din Maramureș, urmați de elevii din Oradea și Satu Mare. Chiar dacă a fost dificil, elevii se declară mulțumiți și își propun să participe și anii viitori la concurs. Concursul nu mi s-a părut nici foarte ușor, nici foarte greu, dar am prins o zi foarte bună. A fost mai greu decât cel de anul trecut sau ai participat și anul trecut? Am participat și anul trecut. Anul trecut, din păcate, au fost și unele probleme. Nu mi-a ieșit chiar cum am vrut. Anul ăsta mi-am luat revanșa, să zic așa. Mă numesc Sigur Teașerban, sunt din clasa 10-a din Oradea, de la Colegiul Național Emanuel Gojdu. Cum ți s-a părut concursul din acest an? Păi a fost interesant, ca și în anii precedenți. Subiectele au fost mai bune. Concursul interjudețean de matematică Teodor Topan este organizat în parteneriat cu Primăria Orașului Șimleu Silvaniei și Inspectoratul Școlar al Județului Sălaj.